restaurant găsești numai produse de calitate, preparate cu atenție, la care adăugăm de fiecare dată un strop de iubire. Avem câte ceva pentru toată lumea, de la preparate specifice micului dejun, la supe și ciorbe, de la preparate la grill, la pizza, paste și deserturi. Toate preparatele din meniul nostru sunt pregătite cu ingrediente de cea mai bună calitate. Pentru a prepara rețetele tradiționale italienești, aducem materia primă chiar din Italia. Doar așa putem să-ți oferim o pizza adevărată sau paste ale căror gust să-ți rămână în minte. Cafeaua servită la noi are o aromă specială care este apreciată de mulți clienți. Preferăm cafeaua pe linii top, o cafea premium pe care nu o uiți ușor. Colegele mele de la Bello îți vor prepara cafeaua cu pricepere și iscusință, fără a uita să adauge acea picătură de apreciere special pentru tine. Cât despre desert, știm că gusturile nu se discută, dar noi am descoperit câte un desert pe gustul tuturor. Papanașii sunt în topul preferințelor clienților noștri de la mic la mare. Te așteptăm cu mult drag!